eu sunt Sofia și astăzi o să fac un slime din acest gel de duș la implant și avem nevoie de lipici, glicerină boraxată și acesta și atât. Ceva în care să amestecăm și ceva cu care să amestecăm. Mai întâi o să torn lipiciul. Am turnat lipiciul, nu am pus foarte mult deoarece nu vreau să fac un slime foarte mare. Urmează glicerina. Nici glicerina nu trebuie multă. Iar acum acest gel de duș. Și să vedem ce iese. Am pus atât. Acum o să amestec. Eu am amestecat, dar o să mai amestec pentru că dacă amestec mai mult, slime-ul o să devină mai puțin lipicios. Și asta a ieșit, am mai pus mâna pe el odată când nu m-am amestecat foarte mult și am văzut că era mai lipicios. Trebuie să amestecați mai mult ca să nu mai devină lipicios. Este și foarte parfumant și dați un like, abonați-vă. Pa!